Dispozițiile în vigoare stabilesc că angajatorii pot beneficia de un stimulent financiar lunar în valoare de 50% din indicatorul social de referință în vigoare, acordat din bugetul asigurărilor pentru șomaj, pentru fiecare elev și student încadrat în muncă. Având în vedere că și în 2014 indicatorul social de referință este în quantum de 500 de lei, este vorba de o sumă de 250 de lei pe care angajatorii o pot primi lunar. Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă menționează că angajarea poate fi pe perioada vacanțelor, iar ajutorul financiar se poate acorda pentru o perioadă de maximum 60 de zile lucrătoare într-un an calendaristic pentru fiecare elev și student căruia i s-a încheiat contract individual de muncă. Conform reglementărilor, de stimulentul financiar lunar vor beneficia doar angajatorii care încadrează în muncă elevi și studenți în baza unui contract individual de muncă pe durată nedeterminată, egală sau mai mică decât durata vacanței, încheiat în condițiile legii cu normă întreagă sau după caz cu timp parțial, sau pe baza unui contract de muncă temporară, numai dacă durata misiunii de muncă temporară este egală sau mai mică decât durata vacanței. Pentru a beneficia de acordarea stimulentului financiar menționat, angajatorii trebuie să încheie o convenție cu Agenția pentru Ocuparea Forței de Muncă Județeană, respectiv a municipiului București, în termen de 30 de zile de la data angajării elevilor și studenților. Există însă și unele situații în care angajatorii nu pot primi acest stimulent financiar. Mai precis, ei nu pot beneficia de facilitate dacă încadrează în muncă anterior datei de începere a vacanței stabilite potrivit legii. Totodată, banii nu se acordă nici angajatorilor care au beneficiat pentru elevii și studenții respectivi de stimulentul financiar prevăzut în lege pentru o perioadă de 60 de zile lucrătoare în cursul anului calendaristic. Cei care angajează absolvenții ai unor instituții de învățământ primesc lunar pe o perioadă de 12 luni o subvenție ce diferă în funcție de studiile salariaților. Astfel, pentru fiecare absolvent încadrat, angajatorii primesc 500 de lei pentru absolvenții ciclului inferior al liceului sau al școlilor de arte și meserii, 600 pentru absolvenții de învățământ secundar superior sau învățământ post-liceal și 750 de lei pentru absolvenții de învățământ superior. În cazul în care absolventul este persoană cu handicap, subvenția se acordă pe o perioadă mai lungă de timp, de 18 luni.